Aceasta e noaptea celor o sută de regi. Aceasta e noaptea celor 100 de regi, de teiul sacru cu raze de lună te legi, Prohod de miresme și nuntă de spade, o lume se înalță în sânge, alta cade. La balul dat de neîncetata curtezană, moarte, venitau au amanții la cot cu truverii din carte. E atâta iubire și atâta altețe, celestă, noblețe, se întorc categorici cavalerii la gazda junețe. Toți facem dragoste pe rând cu moartea curtezană și fiecare înger își arde în cer limpe de pană. Truverii muntenii sunt paznici la porți, truverii muntenii rup poduri de sorți, aceasta e noaptea celor o sută de regi cât de atentă mă asculți, și nimic nu înțelegi, vin turme de stele la strunga luminii, vrăjitoarele harpe închipuie crinii, curtezana și viața mi sunt rost și în îndrumare, pornesc în corăbii, sunt duple comare să duple cu o mare de vină și ocean, nimic din pământul rămână nici an, plutitori, născătorii, turbați ai furtunii, venim, precum magii smeriți la estea minunii, vinul sublimului și al mântuirii ne mângie soarta, deschide și poarta, vinul sublimului, alchimia iubirii, desenează lui Crist, empireului harta. Și tot, ce se înduplecă e cerul grădinii, chiar dacă pleacă la racul luminii, să ardem, să ardem, slăviți cavaleri, splendoarea de tigru și lutul lui ieri. Se va naște, curând, din tigru și lut, omul vă Ce n-ați cunoscut, orbii sunt regii, o sută în cap, doar ei sunt scăpații din timpul casap. Ăștia nu sunt bărbați adevărați, sunt fătălăi. Ăștia nu sunt bărbați adevărați, sunt fătălăi. Cu ăștia nu poți ține hotarul unei țări. Cândva au fost cu sor și lunii în ochi flăcăi, te bizuiei pe ei să spinte ce pământ și mări, știau să înfingă plugul în stărpăciunea firii, să țină cârma pe corăbii mânate de Valkirii puteau să îndrepte fierul spre piept de trădător, iar pe dușman îl coborau în pulberi, ori îl făceau ogor. Azi afle aici ori hoardă, plângăcioși, ori fameni măscăricii, cătând la țâța măsii, oribili sunt piticii, uitând ca o țară, că sunt dintr-un popor, uitând că în vremuri grele pui mâna pe topor cu curve, moftangii, cu un laș gomos. Nu-ți dobândi, voi iarăși, tărâm lui făt frumos. Când vor veni să întrebe de ocina lor sfântă, întunecaveți moșii, aici lira nu cântă. S-a prăpădit poporul, țara-i fără noroc, senin mărețul suflet, ori chiotul de alarmă, aici nu-și mai au loc. Doar e gunoaie, mormane de rahaturi, Că prind de veste hoții și schimbă mereu haturi. Ce au clădit strămoșii din munți și din biserici, Rost nu mai are, acum e un ospici de isterici. Unde ești înțelepciune pentru neamul românesc? Unde te ascunzi, tu, bărbăție, în covidul bandițesc? Hai trezirea că te așteaptă neamul sfânt și va fi o judecată cum n-a mai fost pe aici nici când. Decebal Ștefan așteaptă un raport amănunțit. tu din mlaștine române puchinos și potignit ce ai făcut de prăpădita ai munții codrei și izvoare tot acest zeesc pământ Bău lichidul gură după gură, Bău lichidul gură după gură, agonisind o trava din pahar, Astfel pe umăr curtezana pură îl bătu în cerișor dându-i din har. Era iubit de mult de curtezană, ceea ce i făcea semn fierbinte din fiece cotlon. El amânase căci iubirea Ivană, dar se dezmeticise acum și șrupse rupse al său creion. Noi creștinește să te sinucizi, urlau schilozii, îngeri din tavan, să mă căzniți? cu umilință și amintiri? O fi mai creștinește? E un tiran, acela ce nu-și pune logica la punct și doar pretinde, imbecil, doar eu, specita lui din nou defunct. A terminat lichidul dușcă după dușcă, acum așteaptă să-i dea drum din cușcă. Va fi un drum spre liniști și senin, va fi un drum, un nou al său destin, spre înalt izvor alături o colibă. Lumina vine dinspre un scrib și o scribă. Legea candelei aici, aici sunt munții, smerite frunzi, lui făt frumos, poporul sfânt, tot cei străini n-are mormânt, tot cei dușman, lepede, ura, toiag s-o lase în bătătura casei de gospodar și dac, raza erai, nu e și fleac, ce românesc și creștinesc, crește spre soare de amiază, o candelă și toți să creează și tot să vină la lumină, căci bezna e veșnicul apus, Cristul aici stă și a ajuns. Da, legea candele e aici, suntem albine, nu arici. Însă ca furi nu înăbăliți în ochna lui Crist, pitici, barbar și criminal din vest, comora Duhului agrest, e Crist, el, uite, se îndură să vă trăiască în cotură dar candela de lepădați pe Crist, din nou crucificați. Soarta vă în hău o aruncați în bezneți dispărea. Uitați, Adrian Botez.